Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Să vedem. Ok. Primul mesaj a ieșit un as de cupe, foarte frumos. Discutăm despre o nouă etapă în viața ta, noi emoții pe care le ai. Unii parcă simt aici că intrați într-o perioadă de pace, de liniște, de iubire, de armonie. Ce mai văd aici e faptul că ți se oferă o șansă din partea Universului pentru a găsi acea liniște interioară. Unii văd aici că primiți tot felul de vești bune, de asemenea văd și startul unei perioade de pace. Da? Este o cupă a păcii, este o cupă a iubirii aici care vouă vi se oferă în acest moment. Ce pot să văd foarte clar e faptul că ai pe cineva în jurul tău care îți poate oferi sfaturi, îți poate oferi ajutor energetic, tocmai pentru a reuși să găsești acea liniște interioară. Ce mai simt aici este o nouă etapă în viața personală pentru unii dintre voi și ce mai văd are legătură și cu un proiect nou, o etapă nouă a vieții voastre, o persoană nouă care își poate face apariția în viața voastră. Simt eu că treci printr-un moment de conștientizări extraordinar de mari. E un moment în care simți că lucrurile se desfășoară diferit, începi să îți clarifici mult mai bine sentimentele tale, emoțiile tale, asta mai ales dacă ai trecut printr-o perioadă complicată, aglomerată. Și ce mai văd aici, unii puteți să aveți o legătură cu o persoană foarte sensibilă, este o persoană cu sufletul curat, cineva care are un aspect fizic mai firav, da? O persoană poate mai slăbuță sau o persoană care pare să fie mai firavă din fire. Da? O persoană cu un aer așa diafan. Bun, hai să mai vedem. La bază ce avem? Avem puterea, deci exact cum am intuit eu, în unele cazuri simt foarte puternic faptul că o luptă a luat sfârșit aici pentru tine, deci ți-ai găsit liniștea. De asemenea, văd că ești într-o perioadă în care apelezi la iubire, răbdare, da? Iertare. Asta te poate ajuta foarte, foarte mult, da? Și asta cu siguranță ți aduce aici liniștea. Bun, hai să vedem în continuare. Ce mesaje mai avem în continuare? Ce mesaj are Universul în acest moment pentru tine? Da? Pe ce cale te afli? Oh, magicianul! Se pare că acest element îți lipsea ție tocmai pentru a fi invincibil. Avem o arcană majoră. Da? Deci acest element, dar poate îți lipsea pacea, poate îți lipsea creativitatea, poate îți lipsea liniștea, iertarea. Da? Pentru că acest magician acum, pentru că tu acum, de fapt, că tu ești magicianul, ai pe masa ta tot ceea ce îți trebuie, ai toate uneltele necesare. Mai văd aici un proiect nou la care lucrezi, da? Adică și cum ai avut o idee, ai avut inspirație, creativitate și acum în sfârșit ai început să pui în practică. Ce mai văd aici este că te afli clar într-o perioadă de noi începuturi în viața ta. Poate la nivel emoțional, ți-ai propus ceva, da? Să schimbi ceva în viața ta sau ți-ai propus să atragi o persoană bună în viața ta și ai toate șansele. Da? Mai văd aici și o perioadă în care lucrezi foarte mult, da? Fie fizic, fie îi organizezi pe ceilalți, fie discutăm și despre o perioadă în care vrei să-ți organizezi viața mai bine sau să-ți o reorganizezi. Poate până acum n-ai reușit, n-ai putut. Da? Repet, îți lipsea asul de cupe, îți lipsea liniștea, îți lipsea acea emoție. Îți lipsea acea pace. Dar mai văd și un personaj la care ar trebui să fii puțin atent în jurul tău. Uite, avem 6 de monede. Da? Pentru unii poate are legătură cu sfera financiară, dar pentru unii simt aici că
Poate să fie și ceva legat de dualitate. Poate erai prins până acum între două locuri de muncă, două persoane diferite, două situații diferite și acum în sfârșit poți să-ți clarifici povestea. Da? E un personaj, uite, care se împarte între două direcții. Pentru unii e ca și cum stați într-un moment în care parcă ați vrea aici să faceți un gest frumos față de cineva, să oferiți ceva unei persoane. Da? Hai să vedem în continuare. Mai vreau o carte. Mai vreau o carte pentru tine. Cavalerul de monede mai avem. În urma acestor evenimente pe care le-am menționat, văd aici faptul că fie începi să devii o persoană mai stabilă, mai bună, fie reușești să atragi în jurul tău persoane sincere, persoane sigure, dar ce văd aici, văd foarte multă stabilitate pentru tine. Da? Deci, în unele cazuri, repet, simt că vă lipsea acea liniște emoțională, acea pace, acel sentiment. Da? Pentru unii poate să însemne și un copil sau un nou început, o bucurie de suflet, oricum ar fi, care e ca și cum vă face să vă simțiți întregi. Din punct de vedere profesional, uite, sau financiar, eu văd aici o rezolvare. Fie printr-un drum pe care l-ai de făcut, fie printr-o veste care apare, poate să fie și o propunere de colaborare, poate pentru unii este vorba despre un nou loc de muncă sau despre o stabilitate mai mare din punct de vedere profesional. Asta simt eu să vă transmit. Uite, avem 7 de bâte, deci e ca și cum îți recapeți încrederea în tine. Uite, dai exemplu celorlalți. În cele mai multe cazuri văd aici o bucurie, o realizare din punct de vedere profesional. Bun, hai să vedem următoarea carte. Următoarea carte. Pentru unii, mai simt aici să vă transmit ceva important, da, cu aceste cărți, și anume, sunteți într-o perioadă în care puteți foarte ușor să materializați lucrurile. Foarte ușor. Deci, ca și atenționare, cumva vedeți ce simțiți, ce gândiți, pentru că foarte rapid are șanse să devină realitate. Wow! Împărăteasa! Ce frumos! Deci împărăteasa, avem aici o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Este a doua arcană majoră din citire și ce văd eu aici e că și cum crești, da, brusc. Se accentuează aici ideea de abundență, stabilitate, încredere în tine, confort. Mai văd, bineînțeles, și o perioadă bună pentru sufletul tău, o perioadă în care simți că tu crești, înflorești, simți că ești undeva la nivel înalt. Da? Împărăteasa, bineînțeles, mai poate semnifica și faptul că reușești aici să te îndrepți, da? Către ceva mult mai stabil. Poate să fie și un drum pe care îl faci spre o instituție importantă, spre o femeie importantă, spre cineva care, știu eu, îți este foarte mult alături. Dar oricum ar fi, da, eu aș merge pe ideea că aici urmează o perioadă extraordinar de bună. Și uite, avem 8-ul de monede, regina de bâte, deci poate avea legătură și cu munca pentru unii. Sau pur și simplu poate avea legătură cu startul unei perioade în care în sfârșit vă găsiți împlinirea alături de cineva. În unele cazuri simt eu aici că e ca și cum aveți o pasiune, aveți o idee, vreți să faceți ceva și cărțile spun clar că aveți foarte mari șanse. Da? Foarte, foarte mari șanse. Poate chiar un ajutor foarte mare care mi-apare aici din partea unei femei. Și aici poate să fie o prietenă, șefa, mama, cineva din familie, un vecin, o vecină, cineva care vă ajută foarte mult. E ca și cum urci pe un tron undeva sus. Eu așa simt să transmit. Pentru bărbați,
E cineva aici care vă poate ajuta foarte mult. Da? E cineva care vă poate ajuta foarte mult. Poate chiar să apară o persoană bună în viața voastră. Mai vreau o singură carte. O singură carte mai vreau. Și două cărți mi-au ieșit până la urmă. La bază avem din nou optul acesta de monede, da? Pentru unii, ca și sfat aici, nu e suficient doar să simțiți, nu e suficient doar să lucrați, da? Din punct de vedere energetic sau să proiectați sau să vă doriți, ci este clar nevoie să acționați, da? Cu atenție, încet, sigur, să vă puneți această creativitate în practică, da? Sau să faceți ceva din iubire, să faceți ceva cu sufletul deschis. Și apoi ce mai avem aici? Mi-a ieșit treiul de monede, da? Treiul de monede. Mai văd aici că e ca și cum construiești ceva, da? Sau vei lucra la ceva într-o echipă cu câțiva oameni. Poate să fie și că supraveghezi pe cineva. Pentru unii dintre voi văd aici un succes legat de un examen sau un succes legat de un proiect important. Văd foarte multe monede, da? Deci foarte multă energie de pământ. Pentru unii poate aveți și legătură cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Dar în alte cazuri este clar vorba despre o stabilitate mult mai mare. Regele de cupe a mai ieșit, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Este o energie masculină blândă, cu multă creativitate, o persoană care are o maturitate din punct de vedere emoțional, poate să fie și o persoană foarte răbdătoare din fire, care, bineînțeles, este pregătit sau pregătită să-ți fie alături. Da? Eu văd că e ca și cum lucrezi la ceva împreună cu o persoană, construiești ceva important. Ok, hai să vedem și niște mesaje bonus. În primul rând vreau să văd ce este cu acest nou început, ce este cu acest as de cupe. Wow! E ca și cum faci pace cu o persoană, da, mai puțin plăcută, poate o rivală, o persoană care nu-i de încredere, da? E ca și cum ai iertat pe cineva, da? Este, uite, o hotărâre pentru inima ta, da? Poate să fie vorba și despre o tentație foarte mare pe care o ai față de cineva, față de ceva anume. Este și o dorință aici de independență, dar pentru unii ca și cum ați cunoscut ceva, ați conștientizat ceva sau sunteți într-o astfel de perioadă. Pentru bărbați, uite, poate să apară cineva nou în viața voastră sau poate a apărut deja, e o tentație foarte mare acolo, foarte, foarte mare. Hai să vedem. Magicianul. Eu tot simt aici ideea de iertare. E ca și cum ai iertat pe cineva, ai iertat ceva anume. Da? Și uite, văd aici un moment în care te concentrezi foarte mult, da? Să repari ceva, te concentrezi foarte mult în acest moment, cu magicianul aici, să crești, da? Să construiești ceva. Vrei să faci ceva la nivel înalt, deci cumva ceva într-un mod bun. Și avem câinele, da? Deci discutăm și despre foarte multă fidelitate. Fie din partea cuiva din jurul tău, este vorba despre o persoană care are foarte multe resurse, este o persoană inteligentă, cu un simț practic foarte dezvoltat, deci persoana aceasta lucrează foarte bine cu mâinile, are un simț practic imediat, așează lucrurile, le pune în ordine, iar în alte cazuri poate să fie și un moment aici de revelație pentru voi în care poate ați spus gata, din acest moment mă dedic carierei sau mă dedic sufletului meu, mă dedic unui scop nobil. Hai să vedem cavalerul de monede. Da, și aici fie este vorba despre cineva care vine către tine cu un cadou, cu o propunere, cu o ofertă, fie pentru unii putem să discutăm, bineînțeles, și despre un drum pe care îl aveți de făcut, undeva la o instituție, undeva la o casă. Dar e și o propunere. Uite, avem inelul, barza,
da? Este vorba despre o schimbare. Pentru unii poate să însemne și că vă schimbați casa, vă schimbați casa în interes profesional sau că trebuie să plecați undeva în interes profesional. Și acolo văd eu că e cu mare succes. Mi-a ieșit împărăteasa. Și cu luna. Fie este un succes într-un domeniu necunoscut, într-un domeniu ascuns, fie aici văd că dai dovadă de o înțelepciune atât de mare încât e ca și cum nu arăți, da, nivelul la care ești, nu arăți situația în care ești. Și, uite, pentru unii poate să fie și ceva legat de un copil, da? Poate cei care aveți copii. Uite, aceștia pot avea parte de o bucurie, de o realizare și atunci vă bucurați și voi. Pentru alții, în schimb, poate să însemne aici și o discuție sinceră cu cineva, dar tot simt eu că după această realizare, e ca și cum îți menții inocența, îți menții bunătatea, nu ți se urcă la cap, nu depășești anumite limite și asta mie îmi place foarte mult, foarte, foarte mult. 3 de monede, da, a venit, uite, cartea, deci e ca și cum vrei să predai ceva sau poate vrei să înveți ceva, poate vrei să te înscrii la un curs. Poate pentru alții pur și simplu v-ați propus să citiți o carte, să vă uitați la un documentar, la un serial, de aici ceva din care învățați, da? Nu e vorba despre relaxare aici. Avem bărbatul, banii. Da. O persoană importantă, da? Uite, pentru femei poate să fie un bărbat important pe care îl cunoașteți la locul de muncă sau mai poate să fie aici în adunarea asta, în cursul ăsta pe care îl văd eu, în orele astea care studiați ceva, învățați ceva. Poate și eu avea legătură și cu un bărbat, e un bărbat cu o cunoaștere foarte mare. Pentru bărbați o să vă prindă foarte bine, da, acea etapă pe care o văd eu aici. Deci, uite, veți deveni înțelepți, da? Și totuși aici mi-a ieșit în final coasa și cu biciul. Deci totuși văd aici un sfârșit dureros pentru cineva. Da? Este o persoană care fie se simte pedepsită, fie este vorba despre o persoană care se simte dată deoparte. Avem bărbatul, surpriza și sacrificiul. Pentru femei poate să însemne și un sacrificiu a cuiva din jurul vostru la un moment dat sau chiar o problemă de sănătate a cuiva. Și ce mai văd pe de altă parte are legătură cu o persoană foarte dură aici. Totuși văd în final parcă și o inimă frântă a cuiva. Dacă ești bărbat, e ca și cum mergi să-ți vindeci anumite răni de prin trecut. Da, văd și o persoană vicleană aici la un moment dat. Însă, totuși văd că e ceva cu noroc. E ceva cu noroc. Avem vaporul, sicriul și vulpea. Poate să fie aici o persoană care a mințit sau care minte și care acum primește ceea ce merită. Da, hai să vedem acum și un mesaj din partea acestui oracol. Grijă părintească, ești mai puternic decât știi. Da? Deci, acestea sunt mesajele pentru tine. E ca și cum universul ăsta îți spune că poate nu ai nevoie de grija cuiva, ești mai puternic decât știi, poți să faci ceva de unul singur sau de una singură. Mai vreau o carte. A te muta, religie și spiritualitate. E ca și cum faci o schimbare din punct de vedere religios, din punct de vedere spiritual. Sau pentru alții aici poate să însemne și o schimbare, da? Schimbați casa, schimbați munca, schimbați strategia, schimbări care apar în jurul vostru. Da? A te muta, a schimba. Avem grijă de tine și schimbări în corp.
Da, se pare că acest eveniment aduce, uite, schimbări, poate chiar și în familie pentru unii dintre voi. Nu știu dacă se vede. Da. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, acestea au fost mesajele divine transmise de către Univers în acest moment pentru tine. Îți mulțumesc că ai vizionat această citire, nu uita să te abonezi, să apeși butonul de like, lasă un comentariu, distribuie videoclipul pentru că m-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc pe această cale celor care ați făcut deja asta, știu că sunteți mulți care din prima distribuiți, dați like, lăsați comentariu și vă mulțumesc pe această cale. Vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.